În câteva săptămâni, coronavirusul s-a transformat din problema Chinei într-o problemă globală. Irina Vartician, colaboratoarea Centrului de Cercetări Astrologice a Moldovei, a efectuat o analiză a hărții stelare a țării noastre. Ea a menționat că toate problemele pentru noi au început după eclipsa de lună din 10 ianuarie. A fost prima și cea mai importantă din întreg anul 2020. Această eclipsă a fost parțială și mulți astrologi au menționat că și consecințele sale pot fi cele mai neașteptate. Toate epidemiile sunt asociate cu mișcarea Neptunului, în special pe harta progresivă. Cert este că Neptun pe harta noastră a Republicii Moldova, și mă refer aici la harta Declarației de Independență din 27 august 1991, pe harta progresivă Neptun devine static în cazul nostru, ori anume Neptun răspunde de virusuri, epidemii și infecții. Totuși, prognozele de pe harta astrologică a Moldovei sunt destul de îmbucurătoare. În acest sens, foarte curând, numărul persoanelor infectate cu noul coronavirus poate scădea. Aspectul tensionat va fi între 9 și 10 aprilie, exact într-o săptămână. Apogeul îmbolnăvirilor va fi în data de 9 sau 10, după care numărul de cazuri va scădea. Și ne așteptăm la o prognoză optimistă ca după 20 mai situația să se îmbunătățească. Potrivit Irinei Vartician, este foarte posibil ca în această vară, pe fonul mișcării retrograde, să fie inventat un vaccin sau boala să dispară pur și simplu. În același timp, mulți astrologi menționează că pentru a ne proteja pe noi înșine, precum și pe cei apropiați de amenințarea fatală a virusului, trebuie doar să respectăm regulile de igienă și de carantină. Ilona Vedrașco, Alexandru Jestcov, Accent TV.